Salutare lumea și bine am găsit la un nou tutorial de pe acest canal. În acest tutorial o să vă arăt cum să dați claim la un grup de Roblox gratis. Deci nu vă trebuie nimic. Este vorba de un program care o să vi-l dau eu. Eu îi zic hack, dacă vreți să-i ziceți voi așa, na. O să vi-l las în descriere, se numește VX Group V3. Deci am revenit așa. Acest program se numește VX Group V3. Deci V3, V4, nu știu dacă mai există, nu știu, în fine. O să vă las și un link în descriere de descărcare. E un rar cu două chestii, material skin și V în sine. O să vă arăt, ăsta este contul care vreau să îl bag într-un grup, cred că, de fapt, o să vă arăt, o să fac demonstrații cu contul ăsta, de fapt, uitați, ăsta este. Haideți să vedem, prima dată începem aici, dacă face probleme antivirusul, nu, ceea ce nu e cazul la mine, eu am Avast. Vă scrie aici grup scanned, adică grupuri scanate, grupuri care s-au găsit cu... fără șef, să zicem, fără owner. Aici au grupuri găsite cu fără owner, dar cu Robux pe ele. Dacă știți, dacă aveți Builder Club, puteți intra și dacă aveți Builder Club, puteți extrage Robux din el. Și Disable Van, ok, asta nu contează. Aici HTML nu. Le punem faster pe text, astea le lăsăm așa, creditele sunt cei care au creat programul și dăm pur și simplu start group finder. Vedem aici că au scanat 9 grupuri, uitați, ne-au găsit și aici 20 de grupuri și uitați, ne-a făcut și un text aici, document. Lăsăm programul aici și vedem și când aici o să ne fac un text separat, uitați, with found. Haideți să-i dăm stop, să vă arăt că și merge. I-am dat stop, da, i-am dat stop. Două au găsit. Prima dată să începem cu astea simple. Found group. Hai să luăm unul random de aici. Uitați, luăm pe ăsta de aici. Pur și simplu random. Mergeți aici și... Stați puțin. Vă duceți random la un grup, bine. Dați un click pe oricare grup sau căutați aici... Aiurea, un grup aiurea, știi? Știți? Și să vă apară aceste numere. Vă duceți aici și ștergeți numerele astea și le dați paste la astea, la alte. Vedeți aici, owned by unknown, adică de nimeni. Și, gen, ăsta e un grup normal. După care, haideți să vă dau și un grup cu found. Că found, de aici. Intrăm tot așa la fel. Înlocuim aici și dăm enter. Uitați, au 7 Robux și au dăm bani așa. Bine, cred că sunt câțiva membri, a? Nu. Și cred că puteți da join grup. Aici join pending, nu știu, nu la toate grupurile vă fac așa, cred. Și următoarea, uitați, putem să verificăm și celelalte grupuri. Uitați, vedeți? Asta are, tot cu 7. Uite, dacă mai vrem, mai dăm aici în continuare să caute. Uite, trebuie să dăm X aici. Mai așteptăm să caute. Deci dați join group, dar dați mai multe grupuri join, pentru că o să scriem join pending, adică o să vă trebuie să vă accepte cineva, dar dacă nu mai e nimeni, degeaba. Dar voi căutați, dați aici, căutați, dați pe join ca să puteți să intrați. Gen, dați join, dacă scrie join pending, încercați alt grup până merge, ok? Pentru că mulți de ăștia au încercat ei să iasă din grup și să pună o opțiune ceva acolo, bifat, care... Nu vă lasă să intrați. Ok, vedem 7 grupuri, dăm stop aici, un stop frumos, hashtag stop frumos. Haideți să vedem aici,
Îl luăm pe ăsta de aici. Căutăm aici un grup. Vedem aici 112 Robux. Și uitați, eu o să dau join. O să dau pe toate join. Complementary, I need money. Ok, sunt niște de ăștia aici. Bine, uitați, nu e niciun co-owner. Owner iese? Nu, nu iese nimeni. Dacă scrie aici nou. Și intrați pur și simplu pe astea, dați join, join, join până găsiți, bine, este o șansă foarte mică să găsiți unul care să vă meargă, dar dacă găsiți norocul vostru, că na, mai ales că puteți să vă extrageți chestii, cred că din, uitați, ăsta are 21 membri, a, uite, ăsta mai are membri, dar scrie încă nu, adică nu e niciun. Uitați, și vă luați mai departe membri. O să... Uitați, 126 de Robux. Nu vine, și continuați voi chestia asta până găsiți un grup. Oricum, ăsta vă caută cât... Uitați, puteți, cred că puteți să puneți și așa, nu? Sau? Save 3, dăm un successful. Dăm start grup. Uitați, și caută de mai mult. Caută mai multe, cred. Și vedeți, e mai rapid acum. Dar noi o să punem, adică eu o să pun pe pauză și cam ăsta a fost videoclipul. Dacă v-a plăcut, nu uitați de like și de un subscribe. Și noi ne revedem data viitoare. Ceau, bă! Pa!